Dacă mai ai și tu încă un tată, încă mai poți să te numești copil. Dacă mai ai și îți trăiesc părinții, mai poți să simți că ești și tu copil. Dacă ai harul și-ți trăiești pe Tatăl, să-L prețuiești și vei fi fericit. Dacă trăiesc chiar amândoi părinții, ai cui să-i spui atunci când ești robit. Părinții tăi doresc să-i lași aproape de sufletul tău cât ei mai trăiesc. Iar când nu știi în taină, ei vechează, cu Duhul Sfânt la tine se gândesc. Mai poți să le săruți aceea mână ce îngrijindu-te a obosit. Cu dragoste ai dreapta jos săruta, căci pentru tine a îmbătrânit. Voi toți acei ce ați rămas în lume, orefane mânăgâiați și părăsiți, mai este în ceruri pentru voi un Tată și un Dumnezeu ce cheamă să veniți. Veniți, că El cu drag îi ocrotește pe toți acei pe care i-a creat. Și cu nespusă grijă El veghează asupra celor ce i s-au predat.